like și subscribe pentru cartofel. Mulțumesc! Salutări tuturor și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o vom pusha pe Jackie, tocmai ce mi-a picat off camera, și o vom pusha pe Solo Showdown Point of View. Este o mapă foarte drăguță, are și sucul pe ea și da, vom încerca să o pușăm pe Jackie la un rank cât mai mare. Haideți să vedem ce putem face. Dacă nu știați, Jackie are un atac foarte bun, este și foarte rapidă. Pentru mine este brawlerul perfect cu care aș putea să pușez. Dacă se aude puțin mai sacadat, pot să zic așa pe filmare, nu știu de ce se aude așa, pentru că eu am un microfon foarte bun. Ok. Hai să vedem dacă mai găsim player sau dacă mai găsim cutiuțe. Se pare că am găsit aici un Carl cam fără viață, așa că o să-l omorâm. O să-l omorâm și pe acel... Nu ne băgăm pe boi pentru că ne poate omorâ. Se pare că noi vom lua, nu. Ok, l-am omorât pe Dynamite și pe Bull. Având în vedere că Dynamite avea sucul, avea foarte mari șanse să ne omoare, doar că noi am reușit să câștigăm, să-l omorâm primul. Se pare că este un showdown, se pare că am câștigat. Plus 10 trofee cu Jackie, este foarte bine, rank 2, extraordinar. Mai avem puțin și facem și level 68, după cum puteți vedea aici, mai avem nevoie doar de 29 de XP. Adică dacă mai facem un win, cred că o să reușim să facem și level 68. Da, oameni buni. O să ne ducem pe această cutiuță. Avem acolo un Barley la care îi voi da 2 hituri și este mort, așa că vreau să mă duc pe el. Perfect, nu a apucat să ia power-up-ul. I-am luat și power-up-ul lui și al cutiuței. Este super bine. Avem acolo un Carl. Haideți să încercăm să-l omorâm. De fapt, nu. Mai întâi trebuie să facem rost de cutii, de cutiuțe, și apoi putem să mergem să-l batem pe Carl. Dar se pare că Carl vrea să se bată cu mine acum. Ce face Carlito? Nu! Ok, luăm sucul și ne ducem la bătaie, oameni buni! Atragem aici pe toată lumea. Așa este Bo. Hai să-l omorâm. Așa, foarte bine. L-am omorât și pe Bo. Acum avem 9 power-up-uri. Chiar 10 dacă mai luăm și cutiuța de aici. Foarte bine, oameni buni. Avem 10 power-up-uri. Roza, cred că nu vrei să te pui cu mine, sincer. Sincer îți zic, Roza, nu vrei să te pui cu mine. Are abia 3. Așa, frate, du-te în zonă. Bun, am zis să te duci în zonă, n-auzi? Mai mult power-up pentru mine. Este foarte bine așa. Opa! Am murit. Perfect! Am făcut 2 win-uri la rând. 10.000 viață pe Jackie. Wow! La 12 power-up-uri. Avem acum rank 3. Ok. Mai avem nevoie doar de 14 XP și... deci nu pot să dau play again? Asta e ciudat. Nu mai puteam să mai dau play again. Foarte ciudat. Așa, 2 meciuri câștigate la rând cu Jesse, back to back. Haideți să vedem dacă putem să mai facem încă un win. Am să mă duc pe Colt. De fapt nu. Haideți să luăm mai întâi cutiuța aceasta și apoi mergem pe brawleri să-i omorâm, pentru că e posibil ca Colt să ne bată, pentru că Colt este un brawler foarte puternic și foarte bun dacă știi cum să joci cu el. Uitați-l acolo pe Colt. Dacă luăm acest suc, putem să mergem pe Colt și îl omorâm foarte ușor. L-am omorât pe Colt. Foarte bine. Haideți să mergem pe cutiuța aceasta. Am încercat să-l omor acolo pe Bo, doar că nu mi-a ieșit. Oh, nu, este o altă Jackie. Ok, nu este nicio problemă. Ne regenerăm viața. Luăm sucul și mergem pe Jackie. Să vedem dacă o găsim. Nu o găsim pe Jackie. Aparent.
Sunt șanse să nu câștigăm acest meci, oameni buni. Are 6 power-up. Ok. Are 6... Asta ce să vedem dacă vrea să facă team. Se pare că vom câștiga. Haideți, încă unul. Nu. Este! Am câștigat! Scuzați-mă că am spamat foarte mult butonul de auto-aim, doar că chiar vreau să câștig acea luptă și chiar am reușit să o câștigăm. Am făcut și level 68, super bine. I-am mai dat 30 de tokenuri, foarte bine. Vom continua cu push pe Jessie. În episodul de astăzi vreau să duc la rank 8 sau 9. Pentru a reuși, pentru a putea, o să o mai pușez oricum și off camera. Doar că, da, o să mai pușez și off camera, că nu vreau să o pușez prea mult pe video. Pentru că pe urmă nu o să mai am ce să fac. Că dacă o pușez numai pe video, nu o să fie super entertainment, nu o să mai am ce să filmez. Și aproape l-am omorât pe acel tic, care a rămas cu foarte puțină viață. M-aș fi dus după el pentru că îi dădeam un hit și murea, doar că vreau să iau power-up-uri mai întâi. După aia nu mai am cum să o iau. Ok, cred că mergem acum după tic. Tic, unde ești, ticuță? Ok, dacă nu-l găsim pe tic, uite un Shelly. Ce lău e, vină încoace. Shelly, vină încoace, Shelly. Nu, da. Ce s-a îngrijit Shelly? Am omorât-o pe Shelly și este showdown. Avem 6 power-up-uri. Să vedem unde este și celălalt brawler rămas. Luăm acest suc și mergem în căutarea lui. Este un 8-bit. Oameni, doamnelor și domnilor, ne vă duce pe el pentru că este ca și mort. GG, oameni buni. 8 power-up-uri, încă un win cu Jessie, 4 win-uri la rând, este foarte bine și am făcut-o și rank 5, după cum puteți vedea aici, doamnelor și domnilor. Da, aparent după 2 meciuri nu mai poți să mai dai play again, trebuie să dai 2 meci, deci practic dai un match, play again și apoi trebuie să ieși sau nu știu cum, nu știu ce au făcut cei de la Supercell, nu prea îmi place asta. Să vedem ce oferte avem pe shop. Astăzi avem Ladybug Bee, care este super drăguț. Avem PSG Shelly. Avem Nightwitch Mortis, Boombox Brock și Cupid Piper. La Star Points-uri avem Red Wizard Barley și Light Mecha Bo. Light Mecha Bo este un skin foarte frumos, doar că nu am destule Star Points-uri, după cum puteți vedea, am doar 598. Acesta costă 10.000, oameni buni. 10.000. Haideți să băgăm aici și un cod foarte drăguț al youtuberului meu preferat de Brawl Stars, Lex. Avem Crow fires a trio of poisoned daggers. Da. As a super move, he laps, firing daggers both on jump and on landing. Deci, practic, Crow trage cu 3 pumnale otrăvite. Ca superul lui, el lasă pumnale în jurul lui atât atunci când sare, cât și atunci când aterizează. Este o ofertă, el costă normal 700 gemuri, dar este ofertă la 349, după cum puteți vedea, iar noi avem doar 24. Da. Avem aici 210 pe powerpoints-uri pe orice brawler. Și da, și mai avem aici încă 150 de powerpoints-uri. Oricum, cred că o să mai pușez. Cred că o să mai pușesc până la 9000 de trofee ca să iau acest Big Box, bănuții și Mega Box-ul. Sunt în 7 zile, deci ar trebui să pușesc ca lumea. Eu, sincer, aș vrea să pușez pentru că vreau să fac încă un test opening pe canal. După cum puteți vedea, avem doar 2 Brawl Box-uri, am început să strâng pentru că nu prea m-am mai jucat. Stați să mă dau puțin pe Do Not Disturb. Așa, nu prea m-am mai jucat și v-am spus, vreau să fac un chest opening. Păi, cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, așa cum arată Rico aici în poziția asta foarte frumos. Eu am fost Cartof și ne reauzim data viitoare. Pa, pa!